venit la un nou clip de sărituri cu Andrei și cu eu, Darius și Șerban. Deci prietena mea și vom filma pe YouTube. Eu voi face scheme, Șerban va filma, Andrei va vorbi. Da, eu vă voi spune tot ce vreți să știți. Da, Raul, din păcate, n-a putut să vină, încă vine mai târziu și o să filmăm un alt clip de altceva. Provocări nebune. Acum Șerban va ține camera și va filma. O să mă filmeze pe mine cum fac salturi. Și uite-te la mine. Uite-te la mine. Mă vezi? Da. Și eu ca până așa pe sar. Stai. Acum Darius va face playback. Ce a spus? Acum va face. Playback-ul va fi... Stai bă că nu se vede bine, ești prea depărtat. Da. N-ai făcut bine. Șterg. Nu, încă tot mai îi. Hai, acum îl pune pe Andrei în spate. Voi sări cu tot cu Andrei? Scheme nebune. Tot cu cine? Aici, pune egal. Nu v-a plăcut? Am știut.